Bună ziua, bine v-am găsit! Bine ați venit la noi, sunteți bine primiți la noi! Vă mulțumim că v-ați făcut vreme pentru noi! Mulți am fain și eu! Pentru mine este o onoare, pentru mine există o bucurie când mă caută cineva. E mare lucru în viața asta când te caută cineva. Înseamnă că nu ești un om lăsat pe din afară așa. Da. Am venit la dumneavoastră pentru că noi o să lansăm acum, săptămâna asta, un site de informații și de idei și de gânduri pentru maramureșeni. Și am zis că e bine să începem având sfaturile alora mai în vârstă și mai înțelepți decât noi și care sunt și niște nume cunoscute în toată țara și poate chiar în multe locuri din lume. Păi, ca să vă spun eu, aș putea să vă spun că Moșu Pupăză se numără printre cioplitorii iepuri din Maramureș. Lăzi de zăstre, pusă cu țurialeu, troițe, după cum vedeți pe aici pe la noi. Și fericirea o am că am avut, mi-a dat Dumnezeu un genere foarte bun și s-o luat în meserie și lucră. Eu fac lucruri mai mici, am o fac briloage, fac pusă cu țurgaleu la mândre, chestii. Da. Sunteți aproape să faceți 80 de ani, așa-i? În 17 martie fac 80 de ani. O viață de om. Frumoasă și trăită. Trăită ca un mare meșter al lemnului. Eu nu se discută, nu se încape bani. Eu nu vreau să spun că eu sunt cel mai bun meister. Dar vreau să vă spun că eu am fost angajat o școlii populare iarăși, din Sighetul Balmații, pe vremuri și am pus la vreo 15 aici, le-am pus și la o mână, care astăzi mănâncă pită după meseria lor și mă bucur și sunt mândru că m-au ascultat și e un frumos am eu și consider că prin tot ce aici fac nu mă voi trece deodată cu mine. Acum, la vârsta asta, cum vedeți dumneavoastră Maramureșul de azi? Ce e bine și ce e rău astăzi în viața noastră aici în Maramureș? Maramureșul nostru de vreo câțiva ani în urmă a fost scris pe aici să se ducă pe gârlă. Da, în momentul de față, Maramureșul și Tineretul au început să-și facă cojoace, gatii, cizme, găzdărnice și treburi. Eu mă bucur de chestia asta. Dacă zi la noi la un chef, la o petrecere, să mai face câte un joc pe aici, pe la Cămin, vezi să Tineretul îmbrăcat în costume și treburi. Și la biserică, de exemplu. Asta ziceți că a fost pericol să se piardă tradiția. Să se piardă tradiția. Știi că s-o luau după mamele, s-o luau nu știu cum și multă lume au plecat până să-i mătate, tineretul, generațiile astea. În fond, ce să zic, în momentul de față mă bucur că rămâne ceva în urma noastră și avem ce arăta și putem povesti. Începe să ne vină mintea la cap. Da, da, da. Asta e o bucurie. E o bucurie pentru, special pentru mine, că sunt în vârstă, trecut de-amiază, sunt acolo și în momentul de față... Și care ar mai fi, nu știu, constatările dumneavoastră care vă întristează? Ce nu-i bine în viața noastră acum? Cel mai frumos lucru îi să păstrezi cei 7 ani de acasă, să nu uiți de unde ai plecat, dacă ai plecat oriunde, să știi să întorci, să-ți respecti părinții și pe cei în vârstă și să ai grijă că acolo sfaturile, acolo e bunătatea. Acolo sunt mai rari părinți care pe pruncul lui îl învață să fure, să meargă să cerșească, să meargă... Noi am... Eu mai mărs ula că nu... Mulți țigani ieși au blat la cerșit și au furat și au făcut treburi și au scăzut români. Da. Mă îndoiesc la toată chestia asta, ca să ni se spune povestea asta. Unul e scroc care face o prostie, să-i spune că... Ce părere aveți că sunt foarte mulți tineri care pleacă afară și lucră acolo mulți dintre ei se stabilesc acolo și nu se mai întorc? Ți-o-i spune. Și acolo e crezut. Eu am fost în Spania și m-am întâlnit cu multă lume și pe străinătate, cum am zis, pe la Hanover, acolo. Da,
nu te miri nici de acela care pleacă, că poate nu are posibilități acasă de trăit. Sunt copii, am unul să-mi prefac copii, așa cum s-au făcut de mult, copii mai mult să nu să există în eu, aceea mai fac copii, înțelegi? Dar nu sunt copii, adică. Să duci acolo, poate nu, de acasă de sărăcie, vorba aceea, n-are cum, să duce și trebuie să supraviețuiască, să facă ceva. Sunt mulți, se instalează, poate să duci acolo, să întâlnească cu o mândră acolo, să însoară cu ea și face de cap acolo și gata. Deci este o soluție de supraviețuire, asta credeți? Da, asta eu ceea ce vă spun, e sfânt, e literă de legea. Ce părere aveți că să taie foarte multă pădure și ne pleacă lemnul? Asta e nenorocire. Văd mine că la România te iubesc, băiețul celălalt care spune, și din cauza codrilor tăiați fără rost și fără distrugerea asta, din cauza asta să urniți dealuri din puhoaie, îți inundați, îți stăți pe de sărăcie acolo. Da, asta e zina. Aici toate sunt o legătură cu șeful de acolo, cu brigadirul, cu pădurariu, aici pun în portofel mășcasă și mănânței care îi adună ei. Aici e problema. Nu țin cu pădura, țin numai cu ei personal. Și aia se trece să țin câinele cu coada ei una. Aia se trece să țin eu la altă. Păi și se mai poate să mai lăsăm lucrurile să meargă așa? Ce trebuie să facem ca să oprim lucrurile astea? Păi există securitate, există legi, nu trebuie să vă spun dumneavoastră, nici să-i învăț eu ce trebuie să facă, dar există lege și urmăriți pe ăștia și dat afară din funcție și să băgat la cătușă. Nu se poate. Cum? Asta e o distrugere pe noi. Cât e frumos când vezi codul, uite, și la noi aici, vezi peisajele astea frumoase. Și când vezi codul la România, pitoleasă, codul la România te iubesc, vezi lemnul tăiat din o jumătate de metru. Pădure rasă. Pădure rasă și cerți și distrugeri și că mereu un pădure și aduce, pe cel ce aduce o tineagă de lemne și de crânci de pe acolo, la acela îi face proces pădurariu, să-și încălzească casa și poate are o casă de coconi, dar la cel ce duce cu tamba și cu remorca și peridoace, întregi, acolo nu crede cu lumea asta la luptă. Și nu-i drept. E ceva neumnesc și nu-i bine. Eu zic că și aici cu precala în sănătate și aici trebuie să supraviețuiască, să facă ceva, să, dacă nu, nu-i bine. Toată viața dumneavoastră ați lucrat în lemn. Da. Ce ați învățat în anii ăștia de muncă cu lemnul? Și astăzi învăț. Meseria și asta nu are sfârșit nici capăt. Astăzi, la vârsta, la 80 de ani, încă mai învăț câte un lucru și îl pot face mai ușor. Că eu, a dat cu săcure în lemn, am învățat de la tata, Dumnezeu rea, că tata a fost un dulgher de căs și cu el am învățat. Și am tras greu, a fost greu, a fost pe la metale cu tata, pe la palchin, pe la... și burda lemnul jos, în omăt era. În omăt și luam de la capă și tot îl facem metere și câștigam. Era câte 10 lei cum era atunci, câte un metru stern băgat între... Mă uit, am un stern cu serii său, mă uit, avem o trei știle, știluri acasă, drujbe, mecoloburi. Păi dacă am seafut atunci, eu nu, Dumnezeule, câte n-ai ții făcut? Îți niște posibilități foarte bune avem, dar cum am zis, nu trebuie uita de unde am plecat. La noi pe pagina noastră vor fi ca și cititori, în special tineri. Vă rog să le spuneți un mesaj de înțelepciune de la Moș Pupăză pentru tinerii din Maramureș. Mai întâi este să roage lui Dumnezeu că acolo e înțelepciunea. Dacă s-o ruga lui Dumnezeu, Sfântul Dumnezeu le-a ajutat. Să nu jure, să nu băgiucurească pe un om amărât și de sărăcie, să aduce, a trece pe-n piață, să aduce a vedea o femeie amărâtă și gârbă mărcăzută, scoate un leu și îl dă
scot un belie, unul fără picioare și într-un căruț, dai 10 lei, că Dumnezeu păstrează. Eu vă spun pe cuvântul meu, este unul sigur, care când mă duc în piață, de astea cum e fără picioare. Eu dacă eu îi dau 10 lei, păstrează o săptămână, am câștigat milionul. Da, așa e. Asta le spuneți la tine. Da. Să nu-și bate joc de un copil sărac, de o femeie mărântă, de un copil în inimă lui, că amul ăștia stare vorgoși, tinele ăștia, știi, dacă el e mai ocă și mai ce știu cum, mai Sandro, așa, caută-te sperul de mișmașuri, ca să... Dar nu, e un păcat lăsat de Dumnezeu șansa. Nu se poate că... Toți suntem o creație și toți... Și e bine, de exemplu, dacă ai făcut un dar și o pomană. Pentru politicieni, pentru cei care ne conduc, dacă aveți un gând sau un sfat. Știi cum e? Nu prea poate să mă bag în politică, că politica e soră cu minciuna. Aici, eu nu mințesc, nu trăiesc. Minciuna, strâmbătatea și dreptatea este cu trei surori dulci. Așa că ai auzit că dreptatea umblă cu capul spart. Dreptatea e dreaptă, ce ești niciodată, nu se uită în spate. E să duce de-a ta. Iar minciuna și cu strâmbătatea din spate, atât o bagă până o bagă cu capul în alt. Aici e chestia. A delegat cu domnii ăștia. Dumnezeu e bun. A omului bun, trebuie să spun tu ei. Nu se gândesc la oameni. Nu se gândesc.